Nu are nevoie de nicio prezentare. Adrian este pe Skype în direct cu noi, domnul analist Negrescu. Bună ziua, Adrian! Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Vreau să-mi spui, dar cu sinceritatea care te bântește și te caracterizează, cât am greșit când am spus că suntem în al treilea război mondial și că Republica Populară Chineză, asta este informație ce vă spun acum, eu vreau să auziți analiza acestei informații, țineți-vă bine, în vreme de pandemie, din G20, pentru cei care nu știu ce este G20, este grupul țărilor serioase, puternice, adevăratele țări de pe planetă. Statele Unite, Federația Rusă, China, Franța, Germania, Marea Britanie, țările cele mai tari, primele 20. Singura cu creștere economică în pandemie, așa. Ce să vezi, Republica Populară Chineză. China. Ia zi, Adriane! Păi, asta se întâmplă și o estimam încă din luna martie, când spuneam chiar la tine în emisiune aici, de faptul că nu ne aflăm într-o criză obișnuită și că toate asigurările date de autoritățile naționale, de guvernul de la București, nu au nicio legătură cu realitatea. Noi ne aflăm într-o criză economică profundă, care nu este la fel cu nimic ce a fost până acum de după al doilea război mondial. Te uităm la cazul Marii Britanii, de exemplu. Astăzi s-au anunțat datele din Marea Britanie, au fost degradați de către Moody's, pentru că datoriile lor au ajuns să depășească produsul intern brut. Acolo este dezastru. La fel în Franța, în Italia, în Spania, toate țările occidentale se află în pragul falimentului din punct de vedere financiar în momentul de față, pentru că această criză a lovit puternic. Noi, marele nostru noroc, că ne putem spune că este noroc, este că suntem subdezvoltați economic și că nu suntem atât de bine conectați la economia asta globală, care atunci când apare o criză intră asta Adriane, de pandemie, te întreb așa ce te-ar întreba orice român care ar avea ocazia, privilegiu pe care l-am eu să vorbească cu tine, fiind cunoscător și om sincer, ce trebuie să înțeleagă din această știre care e dreapta ta? De ce în plină pandemie planeta se duce la fund? Noi cu România, dar nu noi cu americanii, mă uitam astăzi, e o tragedie fără margini. Sunt, atenție, în Horeca, stimați telespectatori, în Horeca la noi, e cum e, în Horeca americană, vă spun eu, lucrează 11 milioane de americani, pe teritoriul Statelor Unite lucrează în această țară, lucrează 11 milioane, și hotelul Roosevelt, unul dintre cele mai tari hoteluri din Statele Unite, are în mod normal 480 de angajați pe tură și vineri avea 25. 25 de angajați! Hotel care nu intercontinentalul de la București, nu... Ce? Noi n-avem! Ale noastre sunt debarale. Hotelul, cel mai tare hotel din România, e un fel de debara pentru hotelul ăsta de care vă spun eu. Avea 25 de oameni pe o tură. Ca să înțelegeți cum e. China, și vă explic acum Adrian, este singura țară care are creștere economică. Ia zi, Adriane! Pentru că China are o economie planificată, China a devenit în ultimii 20 de ani principalul furnizor de produse la nivel mondial. Toate țările, toate marile țări ale lumii depind de China, de la Statele Unite, la Franța, Germania, Italia, Marea Britanie, toți importă de acolo și acum n-au putut să-și facă rapid, să rupă aceste lanțuri de aprovizionare și a trebuit să aducă de acolo produse și servicii. Bineînțeles că China a știut să-și eficientizeze activitatea, a știut să-și exploateze aturile și este singura țară din lume care, din acest grup de țări mari, care registrează o creștere economică. Celelalte țări depind de consum, sunt puternic angrenate în consum, iar odată ce s-a tăiat acest robinet al consumului, adică oamenii n-au mai cumpărat produse, n-au mai fost în vacanță, n-au mai cumpărat servicii, n-au mai fost în restaurante. Acum fiți atenți. Bun, Adrian. S-a terminat. Adrian. În dreapta lui Adrian este o știre cutremurătoare. Dacă vă spunea el, poate nu-l credeți. Hai bă, lasă-mă că Adrian e blat cu Orban, e blat cu Ciolacu, e blat cu Iohannis. Noi, Barbu la fel. Noi, sunt trompete. Uitați-vă în dreapta pe ecran, stimați telespectatori. Este punctul de vedere al unui dintre cei mai buni economiști de pe planetă sau dacă nu cel mai bun, unul dintre cei mai tari economiști. Banca Mondială. Nu? Banca Mondială e Teddy? Sau ce? Nu mai țin minte. Banca Mondială. Ha? Banca Mondială. Economistul șef al Băncii Mondiale. O doamnă. Care spune că pandemia va induce o criză absolut fără precedent. O criză financiar-bancară fără precedent. E această știre, n-ați văzut-o în presa română aproape deloc, pentru că presa română tratează la harneală subiecte de cancan, subiecte de șpriț, de mici, de bere și de râgâială.
Credeți-mă ce vă spun, m-am uitat în presa română și am văzut cam ce tratează. La noi e foarte important dacă vine un adjunct de prefect. Bă, l-am văzut, apropo, Adriane, iartă-mă, bă, l-am văzut pe prefectul Capitalei vorbind. Nu asta de în weekend când a spus să nu-l deranjeze că e la cumpărături. Fabulos, da, fabulos. Vă dați seama că e, nu vreau să jignesc pe nimeni, dar prefectul Capitalei, când le-a răspuns în weekend că, bă, nu mă deranjează că sunt la cumpărături, eu l-aș fi dat dacă eram Orban Ludovic, îl dădeam afară în secundă aia, spuneam prefectule, rămâi la cumpărături, tată. Te rog eu. Arde țara, arde cămașa pe mine, eu nu mai am locuri la ATI în București și tu ești la cumpărături, ești nebun. Și chiar dacă ești atât de prost încât să le spui gazetarilor că tu care ești șeful celulei de criză în București, unde se închid școlile, tu ești la cumpărături. Bine, închid paranteza, vă spun așa, situația pe care vă prezintă această știre, criza despre care vorbește, este dramatică. Numai că în presa română, v-am spus, la noi e cu bere mici și râgâială. Ia comentează, Adriane, știrea asta. Păi se întâmplă această criză financiară pentru că criza este de așa natură încât statele lumii, oricâtă monedă ar tipări, oricât ar veni Statele Unite să tipărească bani, Uniunea Europeană să tipărească euro, Rusia, China să tipărească, nu sunt de ajunși bani ca să acopere aceste găuri provocate de scăderea abruptă a consumului, a comerțului la nivel mondial. Deci e o criză puternică de sistem, care mai vine pe o altă problemă, dincolo de pandemie, pe digitalizare, care digitalizarea a resetat din punct de vedere economic multe dintre afacerile internaționale, cele care făceau legăturile între continente. Deci e o criză profundă de sistem în care noi, din păcate, suntem victime de serviciu. Noi am împrumutat de la începutul anului peste 10 miliarde de euro. Noi, Uniunea, Emiratele Arabe Unite, Mexic, Arabia Saudită și cu Indonezia sunt principalele țări care au împrumutat nivelul ăsta de bani. Și unde sunt banii respectivi? Ultima provocare, Adriane, da, vine sunt așa. Sunt atât de multe de spus încât mi-e și greu să le sintetizez. Eu nu vreau decât să punctăm, pentru că dacă ne-am apucat noi doi, sau mă rog, tu, eu doar să te găzduiesc aici la B1, dacă ne-am apucat, ar dura 3 ore să explici de-a fi rapăr ce și cum, ca să înțeleagă toată lumea. Dar eu cred că punctat, așa cum faci tu și concis, este ok. Fii atent ce te rog. Am avut doi primari foarte tari, foarte mișto, de la Reșița și de la Cavnic, cu o știre pe care te rog. I-am urmărit, da, foarte, foarte. Fii atent, foarte, mai dăm o dată, fii atent, pentru tine, pentru tine mai dau o dată știrea aia, nu pentru tine, pentru cei de acasă, ca tu, ca analist, să comentezi acea știre în ultima parte a emisiunii. Deci, Adrian Negrescu și știrea conform căreia anul ăsta, până acum, nu până la sfârșitul anului, până acum s-au plătit de 5 ori mai multe concedii medicale în România decât, iată știrea, o aveți pe ecran, decât... Pur și simplu, fluent, extrem. Îmi spunea inginerul de sunet în pauză, păi da mă, Tudore, dar a fost an cu COVID, de ce bagi în ele? Și eu i-am răspuns, da mă, nu e vorba de banii de COVID, sunt multe concedii medicale în ăștia 7, nu știu câte miliarde, sunt foarte mulți bani de COVID, dar nu toți. Adică ce am vrut să scot în evidență? Da, hai, comentează Adrian Negrescu imediat. Publicitate și revenim. Ne-am întors, am o știre care a apărut în presa română acum 20 de minute, nu o să o difuzăm acum, după ce îmi dă Adrian răspunsul la povestea cu, sau comentariu de un minut la știrea cu concediile medicale, țineți-vă bine. Bă, nu degeaba mă cunosc cu Ludovic Orban din 1991. Am ajuns să avem puncte de vedere sau, mă rog, gândiri punctuale, comune. O să vedeți despre ce e vorba imediat, că taman ce vorbeam cu Adrian acum 2 minute. Ia zi, Adrian, asta cu concediile. Păi, este o dovadă că avem un stat slab, un stat cu relații de tip fanariot, un stat în care autoritățile sunt preocupate de capitalul electoral adus de angajații de la stat, un stat în care inspecția muncii nu este preocupat să ancheteze ce se întâmplă în instituțiile statului și se duce spre micile firme, micile afaceri private, un stat în care li se permit bugetarilor orice, cu speranța că la alegeri vor vota cum trebuie. Un stat în care le cresc salariile cu 6% în timp de perioadă de criză, un stat în care alocăm aproape 40% din produsul intern brut către bugetar, un stat al bugetarilor. Mulțumesc foarte mult! România în momentul de față. A fost Adrian Negrescu, oameni buni. Adrian, îți mulțumesc mult, te aștept cu drag oricând ai ceva de spus și tu tot timpul ai ceva interesant și corect de spus. Oameni buni,